Salut și bine v-am găsit la un nou episod aici pe Creativ pe Fortnite, la un nou episod din Fortnite. Astăzi vom face un pic de free build. Mai bine zis. Știu că atunci v-am arătat, dar era mare, știți? În video următor o să vă arăt la un solo și la mai multe, știți? Am intrat pe băhâie. Vorbeam de fete. Ofa. De pe intru Fortnite. Se aude tare tastatura mea, dar e de asta dinamică, știți? E grabă să mă schimb. Dacă eu. Și dacă la video ăsta strângem 5 inimi, păi o să fac un giveaway cu un cont de Fortnite. Dacă la video ăsta strâng 5 inimi. Și ca să participați, trebuie să ne dați follow pe TikTok, să vă las în descriere și să scrieți un număr de la 1 la 5. Nu, de la 1 la 10, scuzați. Contul nu e foarte mare, dar merge. Nu știu, poate să-l câștige prin default. Scuzați că am greșelile așa, dar... Eu joc de 2 luni jumate, nu sunt prea răucit. Stați un pic. Ok. Ok, deci cam asta a fost video. Cam așa construiesc eu, nu joc foarte strălucit. Mulțumesc de vizionare, un like, un subscribe că m-ar ajuta foarte tare. Și pa, pa!